Singurul locaș de cult din Constanța, ocrotit de Sfânta Muceriță Filofteia, și-a sărbătorit astăzi hramul. Biserica parohială păstrează un rând de veșminte ale Sfintei Filofteia din anul 2014, când au fost aduse de la Curtea de Argeș. Lângă capela închinată Sfintei Mucenițe, în primăvară se va construi o biserică ce o va avea ca ocrotitoare. Locașul de cult, ce o are ca ocrotitoare pe Sfânta Muceniță Filofteia, a fost construit din dorința credincioșilor constanțeni care au venit astăzi în număr mare să o cinstească. În ziua de hram, Sfânta Liturghie a fost oficiată de înalt preasfințitul Părinte Teodosie, Arhiepiscopul Tomisului. Sfânta Filofteia, deși este de neam bulgar, a dorit să se sălășluiască aici, în pământul românesc, cu moaștele sale, ca să ne fie nouă pildă de înțelepciune, de răbdare, de dragoste, de rugăciune și ca noi să o avem mijlocitoare către Dumnezeu. Această biserică dorită de constanțeni, iată, a început să răsară. Este numai un început, pentru că ne aflăm într-o capelă care pregătește biserica cea mare a Sfintei Filofteia. O biserică ce va fi frumoasă, măreață și care va începe în primăvară. De aceea, iată, astăzi noi aducem ofrandă Sfintei Filofteia și aducem această dorință sfântă ca Sfânta Filofteia să ne ajute ca din primăvară să începem biserica cea mare. Paraclisul a fost sfințit în anul 2010, iar piatra de temelie a Bisericii Mari, care se va construi în stil maramureșan, a fost pusă în anul 2012.